o secundă, copii, că nu știu unde să pun dovleacul ăsta să mai asamblez, că nu arată frumos dacă le pun lângă liliești. Chiar n-am nicio idee, mă. Doamna, lipiți dovleacul de tavan, că poate o să stea foarte fain, să sperie profesorii de el. Chiar tu, Maria, mersi frumos, doamne. Chiar vreau să vă pe aia de fizică cum face infarct, pentru că m-am mințit că vine la cafea și n-am mai venit. Acum hai să vedem cum urc eu pe la tavan, că poate pică aici, vreți să mă omorâți? Da, no, bun, și fii atentă, ca și prank de Halloween, fiindcă m-a enervat foarte tare în ziua respectivă. I-am rupt degetul de la picior și acum are piciorul în gips. Te-am învățat bine, Cătălina, plus de asta i-ai arătat-o cine-i șefă. E, na, acum și tu, ce, doamne, ce ai, ce... Bu. Bă, tu ești normală, Cătălina? Ce cu vestimentația asta, fată? Ce-i făcut? Ce-i asta? Dați nou că-mi șifonez mantia și am dat 1000 de lei pe asta. Da, bun, aoleu. Da, știu, și mie îmi place. Ce ziceți, doamna? Bă, copil, ești normală? Mai vezi pe cineva îmbrăcat în halul ăsta la școală? Ce cu prostia de pe față ta, bă, că te sparg? Iha, dar nu ți pas la mine că pe grup ați scris că astăzi o să facem pregătirile de Halloween, a.k.a. o să ne machiem, o să ne pregătim, o să ne aranjăm, o să ne îmbrăcăm, etc. Bă, cretino, pregătirile pentru clasă, împodomim clasa de Halloween, ștampilim clasa și pereții, dar nu pregătiri, nu venim îmbrăcați în halul ăsta, mă, Cătălina, faci și avem și inspecția azi. Da, pentru mine e același lucru. Doamna, stați puțin că am o întrebare, Cătălina, spune-ne și nouă ce reprezintă acest machiaj nereușit, că e foarte frumos. Ai, tu mulțumesc că ați întrebat. Deci prima dată puteți observa pe fața mea o culoare mov. Am vrut să fiu mai exact hawk mode, numai că nu mi-a ieșit machiajul și am zis să improvizez. Am pus acest ruș care este prea exagerat. După cum puteți vedea, mi-am luat și această mantie pentru că am vrut să combin puțin lumea istorică cu lumea modernă și am zis să vin așa ca o regină din aia din războiul civil. A, nu pe bune, chiar ți-a ieșit de minune. Uite ce frumoasă ești, bă, te invidiez, mă, fată. A, da, știam deja, mulțumesc frumos. Și să știi că chestia asta de pe gât simbolizează maleficul din mine, pentru că am zis să fiu și reafăcătoare, pentru că suntem de Halloween, așa-i, doamna? Doamne ferește, tu ești posedată să mor eu, tu dai seama că eu nu te las să stai în halul ăsta la școală. Nu știu cum faci, dar dai resetare din fabrică în momentul ăsta. Da, era de așteptat că doar trăim în România, dar înainte de asta, haideți vă rog frumos să sperăm pe doamna directoare, pentru că vreau să-i vedem reacția. Bă, Cătălina, nu, stai jos, lasă-o în pace pe doamna aia care are probleme cu inima. Ce vrei acum, să mi-o transform în plăcintă? Te ești normală? Păi nu mai bine, 1-0 pentru Cătălina. Slay. Mă duc și eu cu ea, doamna. Slay. Oricum nici mie nu-mi plăcea de ea.